Seria A Milano-Inter, sâmbătă, ora 19, Digi Sport 2. Liga 1, FC Voluntari, Rapid, sâmbătă, ora 21:45, Digi Sport 1. Mohamed Murat, nu este mulțumit după ultima negociere de la Dinamo, mă simt trădat. Mohamed Murat Liban, care s-a stabilit în România de mai mulți ani, a discutat cu administratorii speciali din Dinamo, Vlad Iacob. Recent, varianta apare pentru ca antreprenorii să investească în Benzină Ploiești. Cineva care le a reprezentat pe Mohamed Murat a discutat cu președintele Lupilor Galbeni și cu primarul din Ploiești. Mohamed Murat nu este mulțumit de cele mai recente negocieri între conducerea clubului Dinamo și un grup. Când eram copil, am jucat fotbal, dar nu să apară. Ideea era că am luat o decizie în acest an, să sponsorizez sportul, pentru că era o obligație morală. Am alocat bani pentru investiții în sport, așa că sunt nu neapărat fotbal. Cred că este obligația noastră să ne întoarcem la ceea ce România provine din punct de vedere sportiv, iar mediul de afaceri trebuie să fie implicat, nu putem preda totul țării. Acest lucru este necesar astăzi. Dinamo, după cum știm cu toții, este în sufletele multor oameni. Am găsit o formulă foarte frumoasă, nu numai eu, o serie de antreprenori, unde am fost cel mai implicat, am oferit o sumă mare de bani și numărul de acțiuni pe care le am putea întreprinde programul de 3 ani. Avem fonduri asigurate, discutăm și cu o galerie, sunt foarte prietenoase, dar din păcate, după întâlnirea 2-3 unde am pus totul, timp de 2 săptămâni am dat 2 telefoane mobile, am întrebat și am găsit lucruri pe care nu mi-au făcut deloc. Au fost o conversație cu alți investitori, nu am vrut să le spun numele lor, au confirmat ei. Am fost surprins când am așteptat un răspuns pentru a începe o lucrare, pentru a afla că a existat o discuție cu alte companii din România. Cu toate acestea, sunt fericit că avem competiție, dar mă simt puțin trădat. Am dat deoparte să îi las pe cei care iau decizii să ia planuri. Am urmărit meciul din România, am exprimat dorința de a sprijini alte echipe, am văzut totul. Îmi cer scuze pentru unul, îmi place celălalt, aceasta este o criză în fotbalul românească. În Liga 1 există 4-5 echipe care au probleme mari și avem nevoie de intervenția noastră, mediul de afaceri. Trebuie să intervenim și fiecare dintre ei pentru a susține ceea ce se poate face în acest domeniu, deoarece nu poate fi susținut de contrariul, deci este în întreaga lume, a spus el.